Numele meu e Dan Schipor, sunt managing partner la compania Daris Consulting, firmă specializată în consultanță de management care are 9 angajați. Istoria mea legată de cum am ajuns să fiu antreprenor în domeniul consultanței de management ține de un vis care l-am avut în facultate. Am terminat științe economice, sunt oarecum specializat și am avut cursuri de management în facultate. Mi-a plăcut foarte mult managementul, după care am avut șansa să devin manager la diferite companii. Am definitivat studiile cu un master în Business Administration în Marea Britanie. Prin urmare, pot spune că am avut o experiență combinată de practică cu teorie în domeniul managementului înainte să-mi deschid compania de consultanță. Trebuie să recunosc că a fost foarte greu la început să găsesc consultanți de management, pentru că piața era la început și fie găseam manageri buni, dar care nu puteau face consultanță, fie găseam consultanți din alte domenii care nu știau management. Într-un final, după 10 ani de activitate, pot spune că am o echipă închegată, iar dacă ar fi să decid care sunt lucrurile importante pentru această meserie, în primul rând este baza teoretică care se formează în școală și este obligatoriu să fie formată într-un sistem organizat, pentru că experiența practică singură nu reușește să-ți dea tot background-ul, să înțelegi problematicile diverse ale clienților. Prin urmare, școala este baza, fundamentul. Este recomandat ca în școală să ai structura logică de gândire formată în știința pentru care te pregătești, în știința managementului. În schimb, este la fel de importantă și experiența practică. Asta înseamnă că doar dacă știi teoretic și niciodată nu ai luat decizii de management, este foarte puțin probabil să devii un consultant în management bun. Cum am reușit să găsesc oameni buni în piață? I-am recrutat în primul rând după abilitățile pe care ar trebui să le aibă un consultant, urmând să evaluez cunoștințele pe care le-au dobândit în școală și punând peste aceste lucruri o experiență practică pe care le-am oferit-o din conturile client pe care le aveam. Cred că școala românească de management formează profesioniști buni în înțelegerea mecanismelor acestei științe. În schimb, cred că mai are foarte mult de făcut pentru a face niște specialiști buni în practică. Pentru că atât facultatea cât și masterurile care se fac în România oferă destul de puține experiențe practice. Cred că legarea experiențelor practice de niște internship-uri care să fie organizate împreună cu companiile care acționează în piață ar ajuta foarte mult dezvoltarea profesioniștilor în acest domeniu. Un alt aspect important ar fi orientarea școlilor românești înspre crearea de abilități și nu spre transferul de informații. Foarte important este acest transfer de informații și este extrem de bine ca un profesionist în consultanță de management să aibă limbajul domeniului de activitate în care lucrează, în schimb nu este suficient. Trebuie să treacă de la limbaj la skills-uri, la competenții care să poată fi puse în practică și apoi, după ce are aceste competenții, trebuie să aibă suficient timp să le aplice în practică, să aibă experiență practică, astfel încât să se fundamenteze un consultant cu adevărat bun, capabil să ofere servicii de calitate pieței și clienților și să nu riște costul pe cheltuiala și pe sănătatea afacerilor clienților. Ceea ce ar trebui să facă afacerile pentru a putea să vină în întâmpinarea profesioniștilor buni pe care școlile și universitățile îi scot în România, este să se implice un pic mai mult în găsirea talentelor din timp, în finanțarea studiilor lor, în direcționarea studiilor lor către ceea ce au nevoie cu adevărat în firmele lor și cred că o comunicare între mediul academic și mediul de business ar fi soluția ca programele universităților să fie din ce în ce mai bune și ancorate în realitate, ar fi soluția ca firmele care au nevoie de profesioniști în piață să nu investească atât de mult, ci să ia direct pregătiți de pe băncile facultăților sau școlilor. Bună, numele meu este Andreea Tatiana Grigore, sunt actriță, formator, glotodramatice și organizator de evenimente. Ca tânăr viitor antreprenor am urmărit videoul de prezentare al managerului Dan Schipor
și consider că dumnealui pune punctul pe i din foarte multe puncte de vedere în materialul de prezentare. Și anume prin simplu fapt că specifică că un tânăr antreprenor are nevoie de management și mai ales de baza teoretică îmbinată foarte bine cu cea practică. Din păcate, acesta subliniază un dezavantaj al tinerilor studenți din România. De multe ori baza practică rămâne doar baza practică și partea teoretică ori e foarte, foarte aglomerată de multe informații și nu sunt puse în practică atunci când trebuie, ori se pierde. Și atunci e foarte bine ca în timpul facultății să asimilezi baza practică prin experiențe atât teoretice cât și experimentale. E foarte important ca într-o firmă să ai motorul bine pus la punct, ca acesta să-ți propulseze afacerea și anume motorul acesta reprezintă managementul. E o diferență foarte mare între a fi manager și a fi angajat într-o firmă. Dan Schipper subliniază foarte bine că există o fină latură și o fină diferențiere între ce înseamnă să ai o atitudine profesionistă de manager într-o firmă și ce înseamnă să fii efectiv angajat. E cu totul și cu totul altceva. Și atunci te întreb, tu ca tânăr antreprenor sau viitor antreprenor sau doar potențial, deci doar te gândești să îți deschizi propria afacere, ce trebuie să faci ca să ai un marketing, un management și un PR foarte bun? Ai două soluții. Ori mergi la o firmă de consultanță în management, asemenea celei pe care o deține Dan Schipper, și acesta te ajută să-ți implementezi anumite scheme și strategii în propria ta firmă, astfel încât managementul să te ajute să-ți organizezi timpul și resursele pentru a crea profit. Acesta este scopul unei firme. Ori, mergi la cursuri, urmărești videouri, tutoriale, mergi la persoane care te pot ajuta să-ți dobândești tu aceste skill-uri, aceste aptitudini de a fi un bun manager. Și consider că Dan Schipper este o persoană care te poate ajuta din punctele acestea de vedere, să-ți pui strategia la punct, să știi foarte bine ce-ți dorești, ce pași trebuie să faci pentru a-ți atinge obiectivele și în cât timp le vei atinge. Cam atât. Mulțumesc frumos!